Capitolul 9. Toate la vremea lor. Între impulsurile de moment și obiectivele pe termen lung. Celui care nu își stăpânește pornirile, care nu știe cum să reziste apariției neașteptate a plăcerii sau a durerii, judecând prin prisma rațiunii, care îi spune ce ar trebui să facă, îi lipsește principiul virtuții și sârguinței, riscând să nu fie niciodată bun de ceva. John Locke. Impulsivitatea este ultima cauză a procrastinării de care ne vom ocupa, fără a lua în seama dorința sa nestăpânită de a fi prima în toate. Acum, vreau asta, acum, este motoul ei. Dacă e adevărat ceea ce se spune, că în fiecare om există un copil care vrea să capete imediat o bomboană, atunci numele său este impulsivitate. Impulsivitatea se regăsește în toate viciile care implică slăbiciunea voinței. Nu numai că formează fundamentul procrastinării, dar are legături strânse cu relațiile disfuncționale, cu managementul defectuos, sinuciderea, abuzul de medicamente și violența. În cartea lor revoluționară, A General Theory of Crime, criminologii Michael Gottfredson și Travis Hirschi susțin că majoritatea infracțiunilor și delictelor pot fi puse exclusiv pe seama impulsivității. Ce se întâmplă, inevitabil, atunci când viciile oferă mai multă satisfacție imediată decât virtuțile? Persoanele cele mai impulsive și cele mai coruptibile. Așadar, impulsivitatea se află în centrul procrastinării și are o legătură mult mai intensă cu aceasta decât cu oricare altă trăsătură a personalității. Încrederea scăzută în sine, așteptarea și inclinația spre plictiseală au și ele roluri bine definite în crearea procrastinării, dar nu se compară nici pe departe cu impulsivitatea. Impulsivitatea multiplică efectul amânării, transformând-o într-o cauză determinată, majoră, în cadrul ecuației procrastinării. O persoană cu un nivel de impulsivitate dublu față de medie va aștepta de obicei ca termenul limită să se apropie de 2 ori mai mult înainte de a trece la treabă. Din nefericire, dacă sunteți impulsivi din fire, aveți mereu tendința de a amâna lucrurile importante în viață. Deși, odată cu vârsta, se va manifesta o scădere modestă a gradului de impulsivitate și nu toate situațiile în care vă veți afla vor declanșa automat gesturi impulsive. Impulsivitatea este ceva ce ai, este ceea ce ești. Ce putem face în cazul lipsei cronice de autocontrol? De mii de ani ne batem capul încercând să găsim modalități de a reduce acțiunea sistemului limbic în favoarea cortexului prefrontal. Cum fiecare generație este nevoită să redescopere soluțiile după propriile puteri, este timpul să redescoperim câte ceva din vechea înțelepciune a omenirii. Să ne întoarcem așadar la începuturile Imperiului Grec, la legendarul Homer și la epopeea de Odiseea. Acum, legați-vă la ochi, îmbuibați-vă și otrăviți-vă. Odiseu sau Ulise, regele Itacăi, a domnit acum mai bine de 3000 de ani, dar amintirea lui a rămas vie în conștiința umanității. În bătălia pentru recuperarea frumoasei Elena, Ulise este cel care a venit cu ideea faimosului cal troian, o statuie imensă din lemn în care au fost ascunși 40 de soldați greci. Cum expresia "ferește-te de greci chiar și atunci când îți fac daruri" încă mai trebuia să aștepte câteva ore pentru a lua naștere, troienii au acceptat oferta de pace pentru a se trezi peste noapte cu Ulise și oamenii săi, ieșind din burta calului.
exact în spatele liniilor lor de apărare. Pentru noi, mai relevante sunt însă peripețiile prin care a trecut Ulise la întoarcerea acasă. În cursul călătoriei sale prost planificate pe mare, el se luptă cu zeci de monștri, ciclopii, giganții, hipioții drogați, cunoscuți sub numele de mâncătorii de lotus, și mai ales cu sirenele. Aceste femei frumoase, deși mereu goale și disponibile, sunt singure dintr-un motiv bine întemeiat. Cântă, iar vocile lor sunt atât de pure și ademenitoare, încât nimeni nu le rezistă. Fermecat de melodiile lor, nu-ți dorești decât să le asculți la nesfârșit și, intrat într-o stare de beatitudine, te expui primejdei de a muri de foame. Ce putea să facă Ulise? Din fericire, într-una dintre opririle anterioare, el o cunoscuse pe zeița Circe, care îi dăduse câteva sfaturi utile. Să astupe urechile marinarilor cu dopuri de ceară, ca aceștia să nu mai audă, iar el să se lege de catarg și, deși capabil să asculte cântecele sirenelor, să nu dea curs pornirilor sale. Tactica a funcționat și Ulise și-a putut continua drumul. Cum s-ar putea aplica această poveste în cazul nostru? Să privim situația în care se găsește Ulise prin prisma ecuației procrastinării. Graficul de la pagina următoare. Pe axa verticală avem reprezentată dorința lui Ulise, care ne arată că acest personaj acționează întotdeauna în funcție de ceea ce își dorește mai mult. Pe axa orizontală este ilustrată dimensiunea timpului, începând din stânga, ceea ce simte Ulise în acest moment, și continuând spre dreapta, pentru a urmări schimbările din starea lui de spirit. Pe măsură ce se apropie de sirene și de Itaca, inițial, Ulise intenționează să se îndrepte direct spre casă pentru a-și lua prin surprindere soția, Penelopa, după 20 de ani de absență, și a-i omorâ pe pețitorii care se întreg în a o cuceri, așa după cum observăm din linia punctată. Linia continuă să demonstreze că Ulise nu este deloc dornic să se lase pe mâna sirenelor și să moară. Cu toate acestea, în momentul în care ajunge la insula sirenelor, preferințele sale se inversează și, pentru scurt timp, linia continuă se înalță deasupra celei punctate. Dacă nu ar fi urmat sfatul lui Circe și nu ar fi luat măsuri pentru a se proteja pe sine și echipajul, ar fi rămas cu toții pe insula sirenelor, unde și-ar fi găsit cu siguranță sfârșitul. Concluzia la care se ajunge prin aplicarea ecuației procrastinării. Pe măsură ce te apropii de o tentație, dorința de a-i da curs crește, permițând ispitei să prevaleze asupra unor opțiuni ulterioare mai bune. Este o posibilitate cu care ne confruntăm tot timpul. Cât despre voi, nu pot decât să presupun că nu duceți lipsă de obiective pe termen lung. Vreți să slăbiți vreo 6 kg, să vă lăsați de fumat, să ieșiți mai des în oraș sau să munciți mai mult. Poate că intenționați să puneți bani deoparte pentru anii de pensie sau doar pentru o călătorie. Între noi și aspirațiile pe care le nutrim se interpun sirenele. Numai că frumoasele, cu sânii goi, au fost acum înlocuite cu prăjiturile de la restaurante, de televizor sau de jocurile video. Ne trezim dimineața jurându-ne că vom merge la sală după amiază, pentru a ceda apoi ispitei imediate și disponibile. Ne propunem să începem o cură de slăbire, dar când mirosul unei tarte crocante cu mere ne gâdile nările, puterea voinței se prăbușește. Însă, dacă anticipezi aceste tentații puternice, atunci poți acționa din timp pentru a le alunga. Și în acest scop poți folosi strategia
preangajamentului. Fiindcă a ținut seama de avertismentul lui cu privire la sirene, Ulise a fost capabil să acționeze înainte de a se lăsa copleșit de dorințe, preangajându-se să nu cedeze tentațiilor ulterioare. Urmând sfatul lui Circe, el și-a putut continua călătoria. Din păcate, noi nu avem la dispoziție zeițe care să ne avertizeze în privința sirenelor și se știe că anticiparea tentațiilor este extrem de dificilă. În termeni economici, sofisticații își recunosc problemele de autocontrol, în timp ce naivii sunt prinși pe picior greșit de schimbările subite petrecute în starea lor de spirit. Majoritatea dintre noi intră în categoria naivilor, incapabili să anticipeze pe deplin sentimentele cu care se vor confrunta atunci când dorințele vor pune stăpânire pe ei. În termeni biologici, sistemul nostru limbic nu se înțelege cu cortexul prefrontal și avem tendința de a subestima puterea propriilor porniri, impulsurile de moment, fie că este vorba de foame, mânie sau excitație sexuală. În plus, uităm regretul resimțit după ce dăm curs pornirilor. Uitându-ne buimaci în oglindă în dimineața următoare, suntem îngroziți de ceea ce a gândit sistemul nostru limbic în noaptea precedentă. Învățăm probabil destul de greu cât de mare este puterea tentației, dar o facem totuși. Gândiți-vă puțin. Atunci când procrastinați, ce faceți de obicei? Vă vin cumva în minte câteva distracții? Care sunt sirenele voastre? Ei bine, dacă le cunoașteți, atunci să ne preangajăm. Și cum a rămâne loial propriilor obiective poate fi o ofertă limită în timp. Iată cum puteți acționa începând chiar de acum. Aruncați cheia. O strategie militară foarte cunoscută, folosită pentru a evita capturarea unor vase, constă în distrugerea lor. Distrugerea are însă și un alt scop. Conquistatorul spaniol Hernán Cortés și-a scufundat corăbiile după sosirea în Mexic, umplându-le cu apă, chiar dacă dușmanul încă nu-și făcuse apariția. La fel, William Cuceritorul a incendiat simbolic o parte din vase, iar pe celelalte le-a dezmembrat când a debarcat în Anglia. În ambele cazuri, deciziile s-au dovedit a fi înțelepte, permițând celor doi să înființeze noi colonii. Cortés a subjugat Imperiul Aztec și l-a luat prizonier pe regele Montezuma. După cucerirea Angliei, nobilimea anglo-saxonă locală a fost înlocuită de cea normandă, care și-a păstrat supremația și în următoarele câteva secole. Înlăturând mijloacele de retragere, Cortés și William nu au lăsat trupelor lor decât opțiunea câștigării bătăliei. Strategia cunoscută de mii de ani. Sun Tzu a rezumat încă din secolul al XVI-lea în lucrarea Arta războiului. Puneți armata într-o situație în care nu are cale de scăpare și chiar amenințată cu moartea, ea nu va fugi, căci dacă oamenii sunt pregătiți să moară, ce nu pot face aceștia? Condamnații și soldații își vor uni forțele pentru a obține victoria. Aplicând această tactică și în cazul procrastinării, ne putem apăra obiectivele pe termen lung de tentațiile imediate. Corabiile devin pentru noi alternativele pe care încercăm să le eliminăm. Se spune că Herman Melville și-ar fi rugat soția să-l lege de scaun în timp ce scria romanul Moby Dick. Pentru a nu se lăsa distras de la scris, Victor Hugo își pune servitorul să-l dezbrace la piele și să nu-i aducă hainele până la ora stabilită. Fiind conștient că voi devora jumătate din bomboanele de Halloween,
nu le cumpăr decât cu câteva ore înaintea sosirii colindătorilor, iar a doua zi iau ce rămâne la birou ca să-mi tratez colegii. Fumătorii care vor să se lase de acest viciu își aruncă pachetele și le cer prietenilor să nu-i tenteze cu țigări. Petrecăreții își lasă cărțile de credit acasă și iau cu ei de la bar puțin bani ca să nu-și dezechilibreze bugetul. Din nefericire, așa cum se întâmplă cu multe alte strategii despre care am discutat deja, preangajamentul este greu de pus în practică, mai ales dacă acționezi de unul singur. Ulise a avut de partea lui echipajul care l-a legat de catarg, dar de obicei nu avem sub comandă marinari care să ne execute ordinele. Tehnologia a început să umple acest gol. Acum câțiva ani am fost intervievat de revista Newsday cu ocazia semicentenarului inventării butonului snooze, de repetare a alarmei. Acest buton e un adevărat instrument al diavolului, o tehnologie care încurajează procrastinarea și care te face să-ți amâni cu ușurință intenția de a te trezi la timp, oferindu-ți în schimb prilejul unei moțăieli inutile. Pentru a-i contracara efectul, oamenii își ascund ceasurile deșteptătoare prin dormitor sau folosesc în schimb așa numitul clocking, un ceas cu roți laterale care după ce apeși odată pe butonul de amânare, sare de pe noptieră, sună și se aprinde în continuu ca un robot stricat. Aplicații similare au fost concepute și pentru computere. Google are butonul Ia o pauză, Take a break, care te scoate de pe mail timp de un sfert de oră. Google te împiedică să scrii e-mail-uri noaptea la beție, cerându-ți după ora 10 să rezolvi o problemă simplă de matematică înainte de a te conecta. Și lucrurile nu se vor opri aici. Există o gamă largă de ads-on la browserul Firefox, iar utilizatorii de Apple au programul Freedom, capabil să blocheze accesul la internet pentru o perioadă de până la 8 ore. Din păcate, cele mai multe programe elaborate în scopul limitării timpului petrecut în fața calculatorului, ca de pildă ChronoAger, au fost gândite pornind de la ideea controlului exercitat de părinți și nu a autocontrolului. Imediat ce îți dai seama cum funcționează sistemul, n-ai decât să-ți rogi un prieten să-ți schimbe pe ascuns parola și să o țină secretă. Deși utile, astfel de preangajamente nu sunt întru totul eficiente. După cum o arată majoritatea exemplelor citate, ele nu fac decât să prelungească cedarea în fața tentațiilor, fără să înlăture cu totul această posibilitate. Esența problemei este aceea că istețimea de care ai dat dovadă pentru a le născoci și pune în aplicare se întoarce acum împotriva ta. Adevărul este că cel mai mare dușman al omului este el însuși. Oricând poți să dai o fugă la magazin dacă ai chef de ceva bun, să-ți formatezi computerul pentru a păcăli software-ul instalat de părinți sau să arunci cu perne în clochii. Samuel Coleridge a angajat niște bătăuși care să le împiedice să frecventeze localurile unde se fuma opiu, numai că i-a concediat când dorința l-a copleșit din nou. În filmul Trainspotting, personajul interpretat de Ewan McGregor s-a închis singur în cameră pentru a scăpa de dependența de heroină, ca apoi, cu aceeași hotărâre, să o ia de la capăt cu drogurile. Realist vorbind, mecanismul care acționează aici este cel de amânare, nu de prevenție, a accesului la tentații. Pe măsură ce amânarea se prelungește, rezistența în fața tentației va crește, ajutată și de puțin noroc. O cupă de înghețată vă va face cu ochiul dacă stă la o lungime de braț de voi, dar vocea îi va fi înăbușită dacă o închideți în congelator. În chip firesc, cu cât dorința de a ceda viciului e mai puternică,
cu atât trebuie să puneți o distanță mai mare între voi și acesta. Sațietatea. Ați intrat vreodată într-un magazin atunci când vă era foame? Mare greșeală. Probabil că v-ați umplut căruciorul cu tot felul de delicatese care nu figurau pe listă. Ajunși acasă, le-ați scos din pungi și v-ați burdușit dulapurile și frigiderul cu bunătăți prin care ați cotrăbuit apoi săptămâni de-al rândul, rotunjindu-vă talia. Tot ce vă trebuia era o mică tratație. Dar, fiind înfometați, ați simțit nevoia unui adevărat festin. Pornind de la zicala niciodată să nu faci cumpărături pe stomacul gol, concluzia mai largă care se impune este că trebuie să te ocupi întâi de lucrurile de primă necesitate, concentrându-te abia pe urmă asupra celorlalte. Abraham Maslow, părintele psihologiei umaniste, și-a bazat teoria autoactualizării pe această premisă atunci când a afirmat că oamenii au o ierarhie a nevoilor în care cele de bază, viscerale, precum hrana și siguranța, sunt primele care trebuie satisfăcute. În cazul preangajamentului referitor la sațietate, încercăm să răspundem nevoilor noastre într-un mod echilibrat și eficient, înainte ca acestea să se intensifice și să preia controlul. Dacă aveți o poftă de mâncare prea mare, veți avea tendința să mâncați prea mult. Două variante strategice alternative ar fi să beți un pahar cu apă și să mâncați o salată la începutul fiecărei mese, respectiv să ciuguliți din mici gustări sănătoase între mese. O modalitate plăcută de a-ți asigura fidelitatea partenerului, susținută de nimeni altul decât Apostolul Pavel, este aceea de a face dragoste înaintea plecării acestuia într-o lungă călătorie. Fumătorii folosesc plasturi cu nicotină pentru a reduce numărul de țigări, în timp ce consumatorii de heroină apelează la metadonă. Extrapolați strategia programându-vă mai întâi activitățile recreative. Notați apoi sarcinile neplăcute. Tactica aceasta, cunoscută sub numele de deprogramare, vă poate insufla suficientă energie pentru a trece la sarcinile mai puțin plăcute. În toate cazurile prezentate, ideea este de a lăsa aburii să iasă afară înainte ca oala să dea în clocot. Încercați și cu o travă. Deși termenele limită de înscriere sunt anunțate cu luni înainte, ba chiar se oferă și reduceri de tarife pentru rezervele făcute din vreme, avalanșa de cereri la orice, de la cursuri de instruire la cursele de 10 km, se petrece de obicei în ultimele ore. Nimic surprinzător. Cu câțiva ani în urmă, când am prezentat o lucrare în cadrul unei conferințe desfășurate la New York, l-am cunoscut pe Victor Vroom, expert în leadership și motivație. Traversând împreună Times Square, am remarcat că niciunul din noi nu reușise să rezerve camere în hotelul principal pentru că ne cazaserăm prea târziu. Paradoxal însă, procrastinatorii nu sunt întotdeauna ultimii care își anunță participarea la un program sau altul, ba uneori sunt chiar primii. În efortul de a se preangaja, ei semnează contracte pe termen lung cu cluburi de sănătate, își fac abonament pe un întreg sezon la filarmonică sau se trec pe listele de așteptare a DVD-urilor cu filme de artă ale cluburilor de cinefili. Acționând sub imperiul momentului, ei speră să forțeze viitorul lor eu să facă lucruri pe care actualul eu le refuză. Pe vremuri, una dintre formele cele mai răspândite de preangajament era clubul de Crăciun. Inventat de Carly's Trust Company în 1909, sistemul consta în posibilitatea de a deschide conturi bancare de economii
cu dobânzi mici și cu penalizări mari în cazul în care banii erau retrași înainte de termen. Deși în ziua de azi accesul la credite este mai ușor, variațiuni pe tema clubului de Crăciun încă mai există. Întrebarea care se pune este: de ce mai vrea cineva să le folosească? Pentru că își doresc această amenințare cu pedeapsa. Fără penalizarea care plutește deasupra capetelor lor, se tem că își vor retrage și își vor cheltui prea repede banii. Iar de Crăciun nu vor avea altceva de pus sub brad decât niște intenții bune. Același principiu se poate dovedi util în prevenirea îngrășării. Weight Watchers este o corporație internațională care îi pedepsește pe cei care se îngrașă. Ea oferă asistență și consiliere pentru a atinge și menține greutatea dorită. După ce ți-ai atins scopul, primești un card de membru pe viață. Există însă și o condiție. Trebuie să te cântărești o dată pe lună și, dacă ai depășit greutatea cu 1 kilogram, se reinstituie taxa de membru până ce slăbești la loc. Am auzit și de un lanț danez de săli de gimnastică la care poți deveni membru fără a plăti nimic dacă te prezinți măcar o dată pe săptămână. În clipa în care neglijezi mișcarea fizică, trebuie să plătești. Cu ajutorul unui prieten necruțător sau poate al unui dușman agreabil, și voi puteți mări miza oricărei acțiuni. Puteți pur și simplu un pariu pe o sumă consistentă că vă veți ține de cuvânt și vă veți strădui din greu să vă atingeți scopul. Economiștii John Romalis și Dan Carlin, de exemplu, au optat pentru propria versiune îmbunătățită a sistemului Weight Watchers. Au făcut un pact care se vor menține în formă și dacă vreunul dintre ei se îngrașă, va plăti o amendă de $10.000. Ulterior, Carlin a făcut echipă cu un alt profesor de economie, Ian Ayres, împreună cu care a înființat Stick.com, o pagină de web care îi ajută pe alții să-și inventeze propriile contracte de preangajament. Un efort similar, dar ceva mai vechi, a fost făcut de Ronald D. Haas cu site-ul Covenant Eyes pentru a descuraja consumul de pornografie. Acesta depistează și trimite pe e-mail partenerului de încredere desemnat, prietenul, soțul, soția sau un pastor, toate adresele accesate de tine pe internet. Pentru o soluție tehnologică de același gen cu Cloaky, există ceasul deșteptător Snaz Enlace. De fiecare dată când apeși pe butonul de amânare, el donează 10 sau mai mulți dolari fondului de caritate pe care îl detești cel mai mult. Puținul somn în plus se soldează cu prețul plătit pentru ajutorarea unui grup care reprezintă antiteza convingerilor tale politice, a orientării sexuale sau a opiniei asupra mediului. La fel ca toate metodele de preangajament, nici aceste instrumente nu sunt lipsite de riscuri. În primul rând, ele nu sunt inflexibile, ceea ce înseamnă că nu vă puteți răzgândi pe parcurs, nici măcar din motive întemeiate. Ce s-ar fi întâmplat cu Ulise dacă vasul său s-ar fi scufundat sau ar fi atacat de pirați? La fel și voi, ați putea avea la un moment dat o nevoie disperată de banii ținuți în cont la clubul de Crăciun sau v-ați putea îmbolnăvi, fiind în imposibilitatea de a mai găsi legitimația la sala de fitness. Pe de altă parte, dacă alegeți mijloace de constrângere slabe, acestea pot fi dejucate. Țineți cont de zicala, cei care fug de tentații își lasă de obicei noua adresă și aveți grijă ca viitorul eu să fie mai hotărât din fire decât versiunea voastră actuală. Dacă există voință, și voința trebuie să existe, atunci găsiți și posibilități.
Adulții care își rod unghiile ar face bine să-și ungă mâinile cu aceeași alifie amară folosită pentru a-i descuraja pe copii să-și sugă degetul mare. Și nu numai pentru a simți și ei gustul, ci și pentru a scăpa de acest obicei. La fel, în romanul Ten and Now, personajul Joshua Shapiro își ajută prietenul Seymour să-și ducă la capăt strategia de preangajament, făcând schimb de lenjerie de corp cu acesta. Seymour purta chiloței din satin negru cu margini delicate din dantelă, menite să-l împiedice să dea curs pornirilor lui adulterine. La urma urmei, ce femeie ar vrea să se culce cu tine dacă ar afla că porți lenjerie de dantelă? Păi, cred că depinde cu cine umbli, dar oricum asta n-are nicio importanță. 1. Puncte de acțiune pentru strategia. Acum legați-vă la ochi, îmbuibați-vă și otrăviți-vă. A rămâne fidel obiectivelor pe termen lung poate fi o inițiativă limitată în timp, care presupune multă hotărâre înainte ca tentațiile să vă copleșească. Mai întâi trebuie să identificați sursa ispitelor, ce anume vă distrage atunci când ar trebui să munciți. Dacă aveți nevoie de ajutor, cereți-l familiei sau prietenilor. Ei vor ști ce să vă sfătuiască. După identificarea tentațiilor, aveți 3 posibilități. Legați-vă la ochi. Faceți în așa fel încât tentațiile să nu fie la îndemână sau măcar îndepărtați-le. De pildă, ștergeți jocurile video sau deconectați-vă de la internet. Scoateți bateria de la PDA-ul sau televizorul din priză. Îmbuibați-vă. Satisfaceți-vă dorințele înainte ca ele să se intensifice și să vă abată atenția de la munca pe care o aveți de făcut. Paradoxal, adesea randamentul este mai bun dacă vă programați mai întâi activitățile de relaxare. Otrăviți-vă. Adăugați mijloace de constrângere tentațiilor pentru a le face neatrăgătoare. De pildă, puteți aplica la aproape orice strategie a pariului pe bani că nu veți ceda ispitelor. Cam la vremea când m-am născut eu, binecunoscutul psiholog Walter Mischel a început experimentele asupra copiilor, folosind bezele pentru a le testa puterea voinței. A efectuat o serie de studii în cadrul cărora oferea copiilor câte o bezea, spunându-le însă că dacă vor aștepta puțin, vor căpăta 2. Unii copii au așteptat mai mult, alții mai puțin, media fiind de circa 5 minute. Capacitatea copiilor de a amâna recompensa și a obține premiul mai mare, dar mai întârziat, s-a dovedit decisivă pe măsură ce copiii au crescut. Gradul de autocontrol de care au dat dovadă în copilărie a prezis toate performanțele lor ulterioare, de la scorul înregistrat, la testul de aptitudini școlare, la abilitățile lor sociale ca adulți. Caracterul unui om îi marchează destinul. Apoi, Michel a încercat să schimbe destinul unui alt grup de copii, prin îmbunătățirea strategiilor de abordare a tentațiilor. În general, făcându-i să aștepte recompensa de 3 ori mai mult timp și triplându-le astfel gradul de autocontrol. Care a fost secretul său? Pur și simplu le-a arătat copiilor cum să-și canalizeze atenția. Modul în care Michel a încercat să combată lipsa de atenție vi se va părea foarte cunoscut. Așa cum fac eu cu ecuația procrastinării, Michel a pus accentul pe natura duală a minții omenești. Procrastinarea ia naștere din interacțiunea dintre sistemul limbic și cortexul prefrontal. Pentru a ne stăpâni controlul atențional în scopul de a crește autocontrolul, trebuie să pornim din interior spre exterior, să schimbăm ceea ce vedem și modul în care percepem lumea.
Apoi, ar trebui să lucrăm din exterior spre interior pentru a înlătura sau, dimpotrivă, a consolida semnalele exterioare, schimbând astfel lumea. Este momentul să jucăm un joc numit Animalul Incredibil. Nu va dura decât 1 minut. Pregătiți-vă ceasurile și cronometrați-vă. Timp de 1 minut să nu vă gândiți la un elefant roz. Nici un elefant roz, ați înțeles? Cum foarte probabil astăzi nu v-ați gândit la niciun elefant roz, presupun că va fi foarte ușor. Dacă veți reuși să stați încă 60 de secunde fără a vă gândi la elefanți rozi, atunci se cheamă că ați câștigat. Sunteți gata? Porniți! Ei, cum e? Ai câștigat? Mă îndoiesc. Potrivit lui Daniel Wegner, autorul unei cărți despre suprimarea gândurilor, jocul este conceput ca să se întoarcă împotriva voastră. Pentru a vă asigura că nu vă veți gândi la elefanți rozi, va trebui să păstrați undeva în minte ceva din noțiunea de elefant roz. Altfel, nu veți avea cum să observați încălcările regulilor. Paradoxal, suprimându-vă activ gândurile, nu faceți decât să le mențineți. Acest mecanism stă la baza teoriilor freudiene. Încercarea de reprimare a unei traume sau tentații aduce la suprafață ideea de care ne temem cel mai mult. O întrebare pentru aceia puțini dintre voi care ați reușit să nu vă gândiți la animal timp de 60 de secunde. Ați remarcat reculul post-suprimare? Mintea voastră s-a complăcut probabil ca într-un oftat de ușurare, într-o serie de fantezii cu elefanți rozi, imediat după expirarea timpului. În ciuda consecințelor care s-au dovedit a fi dezastruoase, suprimarea gândurilor este și acum o tehnică foarte populară în combaterea ineficientă a unei mari diversități de porniri, de la cele homosexuale la cele rasiste. Dacă vă simțiți săcăit de o ispită inoportună, fie acesta un posibil amant sau o nouă emisiune TV, există metode mai bune de a înceta să vă gândiți la asta. Iată cum funcționează sistemul. În loc să evitați să vă gândiți la acea ispită, distanțați-vă mental de ea, reprezentând-o în termeni abstracți și simbolici. De exemplu, Michel a reușit să determine câțiva copii să amâne mâncatul unor covrigei, impunându-le să concentreze asupra formei și culorii acestora. Covrigeii sunt subțiri și seamănă cu niște rămurele, și nu asupra gustului și aspectului. În mod similar a procedat și antropologul Terence Deacon, care i-a făcut pe cimpanzei să își aleagă mai bine mâncarea, utilizând în acest scop o formă de reprezentare simbolică denumită lexigramă. Cimpanzeii au fost puși să aleagă între 2 feluri de fructe, kiwi și căpșune, după care le-a fost oferit fructul pe care nu îl aleseseră. Numai cimpanzeii care au fost capabili să învețe echivalentele lexigramelor pentru kiwi și căpșune, respectiv un pătrat negru cu un chi albastru desenat în interior și un pătrat roșu cu 2 linii orizontale albe, au putut adopta strategia câștigătoare a indicării cu degetului a fructului mai puțin dorit, primind drept recompensă fructul preferat. Deacon a ajuns la concluzia că mecanismul reprezentării lumii prin simboluri inclină balanța de la sistemul limbic impulsionat de stimuli către cortexul prefrontal amator de abstracții, care ne permite să facem alegeri mai bune. Pentru a profita de această caracteristică, trebuie să ne menținem gândurile într-o stare cât mai aeriană și mai amorfă, ca și cum am privit tentațiile de la distanță. Așa cum scria samuraiul japonez din secolul al XVII-lea, Miyamoto Musashi, în Book of Five Rings,
Percepția este puternică, iar vederea slabă. Atunci când elaborezi o strategie, e important să vezi lucrurile îndepărtate ca și cum ar fi aproape și să privești de la distanță lucrurile apropiate. A doua tactică defensivă pe care o puteți aborda este aceea unei campanii de defăimare a acelor aspecte pe care sistemul vostru limbic le găsește atrăgătoare. Puteți atribui trăsături și consecințe negative tuturor tentațiilor pentru a le contracara influența. De pildă, covriceii despre care vorbeam ar putea fi râncezi sau cineva ar fi putut strănuta peste ei. Cu cât generați mai multe posibilități dezgustătoare de acest fel, cu atât mai puțin atrăgătoarea vi se pare pornirea de a mânca. Mai departe, imaginându-vă niște consecințe cu adevărat oribile, vă veți implica în ceea ce psihologii numesc sensibilizarea internă. Tehnica aceasta constă în asocierea unei tentații cu o imagine neplăcută, pentru a o contamina pe prima cu a doua. Iată un exemplu pe care l-am ales anume pentru cazul procrastinării. Imaginați-vă că tocmai ați amânat un proiect important despre care credeați că aveați suficient timp pentru a-l duce la capăt. Acum vă ocupați de lucruri mai puțin importante, cum ar fi navigarea pe internet sau urmărirea unei emisiuni TV acasă. Cu alte cuvinte, procrastinați. Într-un târziu vine și momentul când nu mai puteți amâna și cu toate că munca s-ar putea doveni generatoare de stres, sunteți convins că puteți să-i faceți față. Numai că, brusc, sunteți cuprins de o durere de cap îngrozitoare. Având în vedere marja generoasă de timp de care ați beneficiat pentru a finaliza proiectul, nu aveți cum să folosiți durerea de cap drept scuză, fără a da senzația de lene și incompetență. Vă apucați așadar de lucru. Însă, durerea de cap se agravează și vă simțiți de parcă ați avea un cuțit răsucit în spatele ochilor. Nu reușiți să veniți cu nicio idee valoroasă, în ciuda faptului că vă chinuiți să lucrați în continuare. Simțiți cum ochii aproape că vă ies din cap de durere și luați niște pastile care vă provoacă însă somn. Așa că vă culcați. Vă treziți a doua zi dimineața și constatați că ați întârziat la serviciu. Vă grăbiți și când ajungeți, descoperiți că șefa i-a strâns pe colegi în sala de consiliu, unde urmează să vă prezentați proiectul. Președintele companiei trece pe acolo și se decide să rămână și el ca să vă asculte prezentarea. Ați întârziat deja, așa că sunteți invitați spre podium și toată lumea așteaptă să începeți. Încercați să explicați că n-ați reușit să faceți mare lucru din cauza unei dureri de cap îngrozitoare. Vă bâlbâiți și vă faceți de râs. Se așterne o tăcere lungă, întreruptă doar de câteva chicoteli, iar colegii se uită în altă parte, stânjeniți de posibilitatea de a fi asociați cu voi. După ce toate acestea se termină, șefa vă spune că se gândea să vă promoveze. Însă, acum va fi nevoită să vă concedieze, pentru că ceea ce ați făcut este impardonabil. Cineva dintre cei prezenți la ședință v-a înregistrat prezentarea pe telefonul mobil și a postat-o pe YouTube. Și acum toată lumea își bate joc de voi. Nimeni din domeniul în care lucrați nu vă va acorda șansa unui interviu și cariera voastră este distrusă. Puteți schimba scenariul pentru a se potrivi mai bine cu situația voastră și cu tentațiile de care vă lăsați distrași. De pildă, Seymour, prietenul lui Joshua Shapiro, ar fi avut poate mai mult noroc cu problemele lui de fidelitate dacă s-ar fi concentrat asupra urmărilor negative, precum riscul de a lăsa gravid o femeie pe care abia a cunoscut-o,
de a se molipsi de o boală venerică sau de a-și destrăma căsnicia. În ceea ce vă privește, rețineți că atunci când amânați sarcinile până în ultima clipă, vă puteți îmbolnăvi, pot apărea alte urgențe, iar munca vă va lua mai mult timp decât ați estimat. Cât despre consecințele procrastinării voastre, așteptați-vă la ce e mai rău. Firma de consultanță Opera Solutions a pierdut o licitație pentru un program de $1.000.000, prezentându-și propunerea cu 20 de minute mai târziu decât termenul stabilit. Elisha Gray nu a fost recunoscut drept inventatorul telefonului, deoarece a solicitat brevetul la o zi după Alexander Graham Bell. Întârzierile atrag după sine tot felul de nenorociri. Voi de ce ați fi scutiți de ele? Și totuși, controlul atențional și sensibilizarea internă nu reprezintă tehnici perfecte. Ele implică efort și vă pot consuma resursele de energie. Nu vă puteți feri ochii la nesfârșit. Experimentele lui Michel au arătat că este posibilă creșterea capacității copiilor de a-și amâna recompensa, deși aceasta a rămas limitată. Cu toate acestea, unele întârzieri ar putea să vă servească scopului. Multe tentații sunt dependente de timp, precum desertul care vine întotdeauna la sfârșitul mesei. Așadar, dacă veți evita ispitele timp de o oră sau două, dorința de a le da curs ar putea dispărea. Nu e strategia perfectă, dar înseamnă un progres. Dacă vă interesează soluțiile de durată, citiți mai departe. Iată un truc care vă va asigura o lună de eficiență în plus pe an. Poate fi pus în practică imediat și cu ușurință. Mai mult, nu vă va costa nimic. Mai întâi, intrați în căsuța de e-mail și dezactivați toate alertele audio și pop-up-urile. În Microsoft Outlook, acestea sunt ascunse destul de bine în Advanced Email Options, dar cu puțină răbdare le veți da de capăt. Debifați toate alertele de mesaje noi. Asta e tot ce trebuie să faceți. Înlăturarea notificărilor referitoare la primirea de mesaje vă va crește productivitatea cu 10%, ceea ce într-un an se traduce printr-o lună de eficiență în plus. Rezultatele cele mai bune sunt obținute atunci când te implici într-o singură sarcină. De fiecare dată când te oprești, îți va lua ceva timp să te decizi să te reapuci de lucru și să te implici iarăși pe deplin. Din păcate, ne-am format reflexul de a răspunde instantaneu la alerta sonoră a e-mail-urilor, asemenea câinelui lui Pavlov. Dacă nu aveți motive presante, verificați mail-urile atunci când vă este cel mai comod, de preferință în pauze. Ceea ce realizăm prin schimbarea setărilor la programul de e-mail este recâștigarea controlului asupra stimulilor. O parte din procesul de luare a deciziilor are loc în subconștientul nostru, în sistemul limbic. Acesta nu reprezintă latura cea mai inteligentă a minții. El preia multe comenzi din semnalele încurajatoare, mai precis din stimulii furnizați de văz, miros, auz sau pipăit. O imagine provocatoare apare pe ecran și ne gândim imediat la sex. Un miros îmbietor plutește spre noi și ni se face foame. Auzim un crâmpei de melodie și începem să fredonăm. Aceste semnale asociative ne distrag atenția, uitând astfel ce intenționam să facem. Doar un ghiont și imaginația începe să zburde și ne trezim meditând asupra unor chestiuni de mare importanță personală, ca de pildă ce vom mânca în ziua aceea la prânz. Atenția ne-a fost deja distrasă.
Aceste semnale care ne abat atenția sunt puternice și covârșitoare, fără să punem la socoteală că ne sunt livrate în permanență. John Bark, șeful laboratorului de autoturisme cognitive, motivaționale și emoționale de pe lângă Universitatea Yale, a petrecut decenii la rând încercând să demonstreze cât de puțin ne trebuie pentru a fi influențați. Putem fi pregătiți, instruiți pentru aproape orice, fără a fi conștienți de acest lucru. O mică reducere a intensității luminii și vi se va face frică. Țineți în mână o ceașcă de cafea fierbinte și veți vedea cum veți fi cuprinși de sentimente mai calde, mai generoase. Forța semnalelor exterioare este atât de mare încât poate genera pofte greu de stăpânit. Vorbești de lup și lupul la ușă. Cei care s-au drogat simt uneori tentația recăderii în patimă atunci când întâlnesc o tentație foarte puternică, precum un bar frecventat de narcomani sau un vechi prieten care se complăcea în același viciu. Firmele mari ne trimit direct aceste semnale cognitive, invadându-ne zilnic cu mii de reclame. Pentru a redobândi controlul asupra mediului nostru, va trebui practic să ne administrăm propriul departament de publicitate. Adevărul este că locurile de muncă și școlile au devenit toxice din punct de vedere emoțional și poluate cu lucruri care ne distrag atenția. Trebuie să le transformăm în sanctuare ale performanței, folosindu-ne de zicala ochii care nu se văd, se uită, pentru a curăța birourile și sălile de clasă de toate lucrurile irelevante. La începutul acestui subcapitol v-am sugerat să deconectați toate alertele audio din programul de e-mail. V-am mai povestit și despre Ulise, care a astupat urechile echipajului său cu dopuri de ceară pentru a-și împiedica oamenii să audă cântecele sirenelor. Ambele exemple pornesc de la principiul eliminării semnalelor exterioare. Trebuie să identificați elementele perturbatoare ale atenției și să aruncați din viața voastră semnalele care le însoțesc. Pun pariu că aveți mai multe site-uri înregistrate la favorite pentru accesare mai rapidă. Începeți prin a le șterge. Scăpați și de shortcut-urile de jocuri de pe desktop sau, și mai bine, chiar și de jocuri. Acasă, ascundeți telecomanda televizorului. Acum urmează partea cea mai grea. Un birou dezordonat, plin până la refuz, este un câmp minat, cu nenumărate lucruri care îți distrag atenția. Cu fiecare minut irosit pentru căutarea unui raport sau a unei cărți rătăcite, crește probabilitatea de a vă lăsa atrași de o tentație aflată în apropiere. Orice obiect neesențial de pe birou vă poate distrage atenția, îngreunând concentrarea asupra scopului inițial. Sunteți însă într-o situație fără ieșire. Activitatea numărul 1 pe care oamenii tind să o amâne este tocmai curățenia în dulapuri, sertare și alte spații închise. Procrastinatorii sunt mai susceptibili de a lăsa în urma lor un talmeș-balmeș care, la rândul său, amplifică gradul de procrastinare. Aici aveți nevoie de ceva ajutor. Puteți combate dezordinea apelând la una dintre tehnicile prezentate în această carte, fiind indicată mai ales procrastinarea structurată sau productivă de care ne-am ocupat în capitolul 8. Nu știu cum se face, dar perioada cea mai motivantă pentru a vă face ordine în viață pare întotdeauna să vină înaintea unui termen limită presant. Sfaturile utile veți găsi și în afara paginilor acestei cărți. Intrați online, dați o căutare cu sintagma organizare viață și veți găsi o sumedenie de cărți. De asemenea, puteți apela și la un expert organizațional.
Este o practică la fel de răspândită acum ca angajarea unui instructor personal care să vă elaboreze programul de exerciții fizice. Odată ce ați exclus tentațiilor, a doua parte a acestei strategii de control al stimulilor constă în umplerea golului. Mementourile externe ale obiectivelor pe care ni le-am propus sunt importante și ele, dar în locul afișelor motivaționale cu fraze generice de îmbărbătare, acestea trebuie să conțină elemente relevante de natură personală. Cu alte cuvinte, să vi se adreseze vouă. Ce anume asociați sarcinii propuse? Dacă vi se pare că un citat vă inspiră în mod deosebit, setați screensaver-ul să-l afișeze ori de câte ori le neviți. Dacă întârziați mereu cu plata facturilor sau a taxelor, așezați hârtiile la vedere în bucătărie sau pe măsuța de cafea, unde n-aveți cum să nu le vedeți. Chiar și alcătuirea unei liste reprezintă un bun memento, mai ales pe un sticker lipit pe monitorul computerului. Toate acestea se consolidează într-o strategie eficientă, neoscilantă, de natură să vă îndrepte atenția spre obiectivul propus. Pentru a evidenția eficiența acestei strategii, gândiți-vă cât de mult v-ar ajuta să economisiți energia în gospodărie. Problema cu consumul de energie electrică este că pare o chestiune îndepărtată și vagă, care se materializează numai o dată pe lună, când vine factura, mult după ce kilowații au fost înghițiți. Dacă veți opera o foarte mică schimbare și veți monta contorul înăuntrul casei și nu afară, acest memento vizibil și constant al costului energiei va conecta sistemul vostru limbic cu cortexul prefrontal, determinându-vă să stingeți luminile de care nu aveți nevoie și să folosiți becuri economice. Mark Martinez, de la Southern Californian Edison, de exemplu, a cerut clienților să folosească un ambient orb care se lumina în roșu în perioadele de creștere maximă a tarifului la energia electrică. În decursul a numai câteva săptămâni, consumul de energie la orele de vârf a scăzut cu 40%. Experimente similare au dus la economii de circa 10% la facturile lunare a utilităților. La serviciu, stimulii nu trebuie să fie neapărat de genul celor cumpărați în magazin. Orice lucru asociat cu o sarcină vă poate impulsiona să o duceți la bun sfârșit. Perioada din zi, activitatea precedentă, colegii, cu toții pot fi transformați în factori declanșatori ai muncii. Mai mult decât atât, vă puteți face din locul de muncă un stimulent, în așa fel încât să vă puteți concentra imediat ce vă așezați la birou. Strategia aceasta implică însă dedicarea exclusiv muncii a întregului mediu din jur. În acest scop, lucrați la birou până când motivația vă părăsește și leneveala devine irezistibilă. Acum a sosit momentul să navigați pe internet, să accesați rețelele de socializare sau să jucați jocuri video oriunde altundeva. E posibil ca pentru aceasta să fie nevoie să vă luați un al doilea computer, numai pentru distracție. Însă veți vedea productivitatea crescută, vă face toți banii. Dacă veți separa munca de distracție, ideile vor veni de la sine și concentrarea nu va mai necesita efort. Mediul va opera el tot liftingul motivațional. 3 studii au investigat eficiența acestei tehnici asupra studenților. Toate au ajuns la concluzia că utilizarea unui spațiu dedicat exclusiv lucrului scade gradul de procrastinare în mod semnificativ într-o perioadă de numai câteva săptămâni. Aplicații similare, ca de pildă deschiderea mai multor conturi bancare pentru a preveni cheltuielile impulsive, s-au dovedit și ele productive aproape instantaneu.
Fără această separare între muncă și distracție, veți avea parte de semnale conflictuale de fiecare dată când vă așezați la birou. Unul care vă îndemnă să faceți cercetări pentru raportul pe care trebuie să-l întocmiți, celălalt care vă împinge de la spate să vă verificați pagina de Facebook. Pentru a delimita și mai bine rolul granițelor dintre aspectele care se ciocnesc în viața voastră și în mod special viața de familie, de activitate profesională, trebuie să menținem linia de demarcație inițială. Dacă nu vă permiteți un al doilea computer, atunci măcar creați-vă un nou profil care să vă oblige să ieșiți din identitatea de la locul de muncă pentru a intra în pielea unui alter ego mai leneș. Dacă descoperiți că BlackBerry-ul de serviciu pe care îl aveți înseamnă invadarea vieții de familie, cumpărați-vă un al doilea telefon mobil mai simplu pe care să-l folosiți după orele de program. Puteți include în strategie și un ritual de tranziție care să vă ajute în trecerea de la un domeniu la celălalt, ca de pildă ascultarea unei muzici relaxante la căști în timp ce faceți naveta sau dezbrăcarea de hainele de lucru imediat ce ajungeți acasă. Dacă lucrați acasă, organizați-vă biroul într-o cameră separată, oricât de mică sau de simbolic ar fi spațiul. Aceste elemente de mediu vor ține la distanță tentațiile, permițându-vă să vă aflați cu adevărat în locul în care v-ați propus să fiți la acel moment. 2. Puncte de acțiune pentru strategia valorificați-vă atenția. Distragerea atenției constituie o cauză majoră a procrastinării și, prin urmare, învățarea modului în care să-i faceți față reprezintă o necesitate. Puteți alege între a denigra, a elimina sau a înlocui elementele care vă amintesc de tentații. Discreditați alternativele tentante folosind tehnica sensibilizării interne, asociindu-le cu imagini dezgustătoare sau vizualizând posibile consecințe dezastruoase ale procrastinării. Cu cât mai viu vă veți reprezenta în minte imaginea sau catastrofa, cu atât metoda se va dovedi mai eficientă. Când sunteți confruntați cu tentații de natură să vă distragă atenția, concentrați-vă asupra aspectelor abstracte. Prăjitura cu brânză și 3 straturi de ciocolată, de pildă, poate fi considerată drept una dintre combinațiile acelea nefericite de zaharuri și grăsimi. Ori de câte ori e posibil, eliminați cu totul indiciile care vă amintesc de ispite. Menținerea ordinii pe birou vă va ajuta să faceți acest lucru. Odată ce v-ați eliberat biroul de elemente perturbatoare, înlocuiți-le cu mesaje sau imagini motivaționale care să vă amintească motivele pentru care munciți. Pentru unii, o fotografie de familie poate constitui un memento eficient. Aveți grijă de aceste mementouri ale muncii, compartimentându-vă locul de muncă și cel de distracții și ținându-le cât mai departe unul de celălalt. Stabilirea obiectivelor. Stabilește pași mici în drumul tău spre victorie. Cât de puternic este acest îndemn! Joe Simpson l-a folosit pentru a-și salva viața într-una dintre cele mai frumoase povești de supraviețuire ale alpiniștilor. Considerat mort și lăsat să zacă pe fundul unei crevase de pe un munte izolat din Peru, Simpson a avut nevoie de 3 zile pentru a parcurge, cu tibia sfărmată, cei 8 kilometri de ghețari înșelători până la tabăra de la poalele muntelui. Era deja epuizat de maratonul unui urcuș abrupt. Rămas fără mâncare și cu puțină apă la îndemână, călătoria aceasta ar fi fost imposibilă fără un instrument de supraviețuire care s-a dovedit a fi într-adevăr vital.
ceasul de mână. Cu ajutorul său și-a stabilit obiective. A setat alarma la fiecare 20 de minute, propunându-și ca în acel interval să ajungă la o stâncă sau un nămețe din apropiere, bucurându-se atunci când își atingea ținta și luptând cu disperarea când nu izbutea. Încercând să învingă epuizarea, durerea și în cele din urmă delirul, a repetat procesul de câteva sute de ori și a ajuns la tabără numai câteva ore înainte de plecarea prietenilor săi. Povestea lui Simpson, istorisită de aceasta în cartea Touching the Void, pune în lumină importanța stabilirii obiectivelor. Mark Twain scria: secretul reușitei constă în a porni la drum. Secretul pornirii la drum constă în despărțirea sarcinilor copleșitor de complexe în sarcini mai mici și mai ușor de rezolvat și apoi atacarea primeia dintre ele. Și totuși, o bună parte din tehnicile de stabilire a obiectivelor în vederea maximizării beneficiilor motivaționale rămâne cumva învăluită în ceață. Mii de studii științifice au fost dedicate celor mai bune modalități de a stabili obiective, însă doar o mică parte din acest know-how a ajuns la cunoștința oamenilor de rând. Începând de la jumătatea anilor 80, peste 500 de cărți au fost publicate pe tema atingerii țelurilor SMART, un acronim care are deopotrivă prea multe și prea puține litere. El înseamnă specific, măsurabil, accesibil, realist și temporal. Cuprinde prea multe litere, în sensul că specific este refundat atât față de măsurabil, cât și față de temporal, în timp ce accesibil este redundant față de realist. Pe de altă parte, are prea puține litere pentru că nu atinge conceptele majore. Am să vă spun însă acum ceea ce trebuie să știți de fapt. Am discutat deja câte ceva despre lucrurile care dau valoare unui obiectiv. În capitolul 7 am arătat că a-ți stabili obiective provocatoare este mai motivant decât a-ți stabili obiective accesibile. Obiectivele ușoare sunt cele accesibile. Știți ce se întâmplă după ce atingi un obiectiv accesibil? Același lucru care se întâmplă după ce ajungi la linia de sosire într-o cursă. Te oprești. În capitolul 8 am discutat despre modul în care obiectivele capătă semnificație atunci când le pui în legătură cu aspirații relevante din punct de vedere personal. Dacă vă convingeți că sarcinile prezente pot duce la recompense viitoare, le veți aprecia mai mult. În capitolul acesta vom face ultimele retușuri la metodele de stabilire a obiectivelor, adăugând în beneficiul vostru elementul timp. Linia de sosire este chiar în față. Aproape invariabil, reporterii mă contactează pentru articolul despre procrastinare cu numai câteva ore înaintea termenului de predare a materialului. Cei de la revista Slate, de pildă, care au dedicat un număr special fenomenului procrastinării, mi-au mărturisit. Inițial, am fost planificat să apară în săptămâna care începe cu 5 mai. Serios, voiam să-l timpărim în luna aceea, dar am avut o problemă. Doar o mică parte dintre autori ne-au predat manuscrisele la timp. Părerea mea este că a patra putere în stat este invadată de procrastinatori înrăiți, care ajung în această profesie pentru că este una dintre puținele care li se potrivește. În presă, munca în sine generează în fiecare zi câte un termen limită foarte strâns. Ne trebuie atâtea cuvinte pe tema cutare până la ora cutare, că dacă nu, acesta este exact tipul de obiectiv la care procrastinatorii marșează cu predilecție. Pentru a fi motivați,
Ei au nevoie de o linie de sosire clară și cât mai apropiată. Curba acțiunilor rezultă direct din ecuația procrastinării. Pe măsură ce perioada de amânare se reduce, motivația crește. Pentru a aplica acest principiu în viață, trebuie să știți în mod concret și exact ce aveți de făcut, pentru că obiectivele vagi și abstracte, de genul fă tot ce poți, rareori dau roade. Gradul de detaliere necesar diferă de la o persoană la alta, dar în mod normal îți pot da seama singur când ai ajuns să obții toate datele de care ai nevoie. Obiectivele ar trebui să fie consistente, aproape palpabile. Scrieți testamentul până să zbori cu avionul pe data de 15. Este un obiectiv realizabil, spre deosebire de puneți în ordine finanțele personale. După ce v-ați creat o linie de sosire specifică, programați-o cât mai curând. O idee bună ar fi să împărțiți un proiect pe termen lung într-o serie de etape mai mici. Examinați graficul de pe pagina următoare, care reprezintă o proiecție a majorității situațiilor de lucru. În fundal apare un zumzet permanent al tentațiilor pe care, deși în unele cazuri există suișuri și coborâșuri, îl putem reprezenta în general ca pe o linie punctată, dreaptă, orizontală. Până ce dorința noastră de a munci nu va depăși această constantă, nu ne vom apuca de lucru. În mod obișnuit, lăsăm mediul să ne stabilească obiectivele, care sunt ilustrate aici printr-un singur obiectiv, termenul limită. Linia cu triunghiuri reprezintă o persoană fără obiective proprii, a cărei motivație depinde în mare parte de termenul limită. Ce e de făcut? Ce-ați zice să mutăm în mod artificial termenul limită mai aproape? Linia groasă, continuă, reprezintă o persoană care și-a împărțit sarcina în două obiective intermediare mai apropiate, permițând astfel motivației muncii să prevaleze mai devreme asupra tentației. După cum puteți vedea, suma părților poate fi mai mare decât întregul, deoarece persoana care își propune obiective intermediare lucrează de 2 ori mai mult decât aceea care nu a făcut acest lucru. Nu există reguli exacte referitoare la cât de specifice sau de apropiate ar trebui să fie obiectivele pentru a deveni eficiente. Succesul depinde de gradul vostru de impulsivitate, de cât de atrăgătoare vi se pare sarcina și de tipul de tentație cu care trebuie să vă luptați. Rețineți însă că obiectivele prea numeroase pot deveni o povară. Obiectivele zilnice aduc de obicei echilibrul necesar. Ele sunt deopotrivă eficiente și practice. Totuși, mulți oameni consideră că aspectul exterior al unei sarcini și primele câteva minute după ce te apuci de treabă rămân principalul obstacol. De câte ori nu ați amânat o sarcină pentru a descoperi apoi că nu era atât de dificilă pe cât ați crezut? Curățenia, exercițiile fizice sau chiar faptul de a scrie par sarcini grele la început. Seamănă întrucâtva cu notul în lacul de lângă cabana socrilor mei, imediat la nord-est de Winnipeg, cel mai rece oraș din lume cu o populație de peste 600.000 de locuitori. Apa este minunat de revigorantă, însă pentru cei mai mulți, șocul temperaturii inițiale constituie realmente o barieră în calea recompensei ulterioare. Concentrându-mă exclusiv asupra primei sărituri de pe ponton, pot să mă arunc în apă fără probleme și să mă bucur de răcoarea ei după câteva clipe. Un țel sau un mini-obiectiv fixat pentru o perioadă extrem de scurtă este, prin urmare, o soluție excelentă
pentru a trece de astfel de tensiuni emoționale de suprafață. O asemenea tehnică se poate aplica stabilindu-vă obiective de 10 minute, ca de pildă în cazul curățeniei zilnice în dormitor. La fel, dacă nu reușiți să scrieți ce v-ați propus, începeți prin a vă așeza la birou și a tasta câteva litere la întâmplare. Dacă n-aveți niciun chef să faceți mișcare, măcar puneți-vă echipamentul sportiv și mergeți cu mașina la sală. După ce v-ați îndeplinit mini-obiectivul, reevaluați-vă starea de spirit și vedeți dacă nu sunteți în stare să vă propuneți imediat un obiectiv pe termen lung. Odată ce ați trecut de tensiunea motivațională de suprafață și v-ați adâncit în realizarea proiectului, veți opta și voi, ca și majoritatea celorlalți, pentru continuarea efortului. Alegerea finală pe care trebuie să o faceți se referă la structurarea obiectivelor. Preferați inputurile, adică timpul investit, sau outputurile, rezultate muncii. Când faceți mișcare, ce vă propuneți, să alergați timp de o oră sau cale de 8 km? Ambele reprezintă opțiuni valabile. Un program modest, dar regulat, poate face minuni dacă este respectat cu sfințenie. B.F. Skinner spunea: 15 minute de scris pe zi înseamnă cam o carte pe an. Asta cu toate că majoritatea scriitorilor profesioniști își propun să muncească mult mai mult decât un sfert de oră zilnic. Alții merg pe varianta calculului. De pildă, autorul SF Robert Sawyer scrie 2000 de cuvinte pe zi, incluzând aici și textele postate pe blogul personal. Ernest Hemingway combină inputurile cu outputurile, scriind zilnic fie 6 ore, fie 500 de cuvinte, o strategie care vă poate fi utilă și vouă. Dacă aveți o zi rodnică și vă îndepliniți mai devreme norma de cuvinte sau orice altceva, acordați-vă o recompensă și mergeți la pescuit. Dacă deocamdată vă lipsește productivitatea, inputul sau timpul pe care vi l-ați fixat ca obiectiv va asigura obținerea unui oarecare rezultat. Pentru a vă păstra corectitudinea în aprecierea randamentului vostru, utilizați un software gratuit, de pildă Rescue Time. Sunt niște aplicații grozave care identifică automat și obiceiurile de lucru la computer, permițându-vă să vă monitorizați cu ușurință activitatea. Cât timp petreceți citindu-vă e-mail-urile, dar navigând pe internet? Și cât lucrați efectiv? Acest tip de verificare vă va ajuta să știți cât de productiv sunteți și vă va ajuta să vă deparasați de obiceiul nociv al practicării jocurilor online. Automatismele. Din când în când, mi se cere ca în drum de la serviciu spre casă să mă opresc la magazin ca să cumpăr lapte sau scutece. Ocolul acesta implică ieșirea de pe autostradă mai repede decât de obicei. După ce termin cumpărăturile, trebuie să fac tot felul de schimbări complicate de traseu ca să revin în locul de unde am plecat. Problema este că fac naveta de atât de mult timp, încât atunci când șofez pe acea porțiune de drum, sunt practic conectat pe pilot automat. În viața de zi cu zi, avem zeci de astfel de rutine pe care le îndeplinim chiar și morți de oboseală. Cu mintea în ceață, ne mâncăm micul dejun, ne spălăm pe dinți și ne încheiem șireturile la pantofi. Aceste deprinderi au calitate de care ne putem folosi puterea obișnuinței. Atât forța cât și slăbiciunea rutinei rezidă în lipsa ei de flexibilitate. Slăbiciunea constă în aceea că, odată căzuți în obișnuință, tindem să o urmăm automat chiar și atunci când s-ar impune o rupere de ritm.
Mergem la aceleași restaurante, comandăm aceeași mâncare, ne uităm la aceleași emisiuni la televizor, fără a lua cu adevărat în considerare posibilitatea unor opțiuni mai bune. Pe de altă parte, astfel de obiceiuri prezintă avantajul că pot fi ușor păstrate și puse în practică și atunci când suntem epuizați. Adoptând intenționat o rutină, ne putem urma obiectivele pe termen lung, chiar și în momentele când voința scade și tentațiile ne iau cu asalt. Mergem înainte fără a ține cont de alte alegeri care ar putea însemna să ne oprim, să ne odihnim sau să facem altceva. Cu cât momentele de alegere sunt mai rare, cu atât șansele de a procrastina sunt mai reduse. Asta, dacă aveți obiceiuri bune, deprinderile de acest gen sunt ca murile de vânt ale lui Don Quixote. Te pot ridica până la ceruri sau arunca în noroi. Deși avem cu toții obiceiuri proaste, aprinderea din reflex a televizorului sau ronțăirea chipsurilor de cartofi, ne putem crea și obiceiuri bune. Putem transforma curățenia în casă sau munca la serviciu în obiceiuri măcar semi-automate. Studiile științifice confirmă beneficiile acestui efort. Procrastinatorii dau rezultate la fel de bune ca și non-procrastinatorii atunci când munca pe care o fac devine pentru ei o rutină. Crearea unei rutine presupune activarea multora dintre principiile valabile în cazul semnalelor stimuli. Ceea ce vă doriți este predictibilitatea. Născociți ritualuri de execuție, păstrând variabilele de mediu cât mai stabile cu putință, în special locul și timpul. Programul de exerciții fizice, de exemplu, ar trebui să aibă loc la intervale regulate și fără a da posibilități de interpretare cu privire la locul și momentul unde le veți desfășura. Cu precizie de ceasornic, veți merge la sală pentru a ridica greutăți în fiecare marți după amiaza la ora 5, iar în diminețile de joi, începând cu ora 6, veți face jogging. Luați orice sarcină pe care ați amânat-o până acum și stabiliți unde și când să o rezolvați. De pildă, propuneți-vă ca sâmbătă dimineața, imediat după micul dejun, să fac curat în debara. Pare o soluție atât de ușoară și simplă, încât la prima vedere dă senzația că n-are cum să funcționeze, numai că nu este așa. Atunci când vă propuneți în mod explicit să acționați, comportamentul se declanșează pur și simplu. Peter Kollwitzer, specialist în psihologia intențiilor, a descoperit că formularea intențiilor aproape că dublează șansele de a duce la bun sfârșit orice activitate. Eficiența intențiilor explicite a fost confirmată științific pe diverse părți ale corpului, de la screeningul cervical la autoexaminarea testiculară și în mai toate domeniile, de la reciclarea materialelor la scrierea unei compuneri despre cum mi-am petrecut vacanța. În termenii raportului rapiditate-putere, mai bine de atât, nici că se poate. A formula o intenție înseamnă a deschide ușa din spate, remarcabil de accesibilă spre creier. Prin aceasta, sistemul limbic este programat să acționeze în urma primirii unui stimul, fără a depune efort și în modul pe care voi îl considerați cel mai nimerit. Intențiile pot fi folosite și la implementarea altor tehnici de autoajustare, mai ales dacă sunt formulate pe modelul dacă, atunci. În cazul în care aveți probleme de energie, propuneți-vă următoarele. Dacă mă simt obosit, atunci voi persevera. În cazul în care atenția vă este distrasă cu prea mare ușurință, formularea ar putea fi: dacă îmi pierd concentrarea, atunci îmi voi focaliza din nou atenția asupra sarcinii. Plus, desigur,
Dacă mi-am propus să urmăresc un obiectiv, atunci voi folosi tehnica implementării intențiilor. Trebuie însă să vă previn. Atunci când veți încerca să impuneți o rutină, veți inventa o serie nesfârșită de scuze pentru a nu duce lucrurile la capăt. Vă veți îmbolnăvi, veți pleca în concediu, veți primi sarcini în plus la serviciu, veți rămâne în urmă cu alte lucruri. Totul pentru a nu vă ține de program. Apărați-vă cu strășnicie de astfel de alunecări. Rutina capătă putere în virtutea repetiției. Deci, de fiecare dată când cedați, vă slăbiți obiceiul și vă va fi tot mai greu ca data viitoare să vă respectați promisiunile. Dacă vă protejați rutina, va sfârși prin a vă proteja ea pe voi. La început, metoda va necesita mult antrenament. Asistența profesională temporară poate reprezenta o bună investiție. În fond, investiți în voi. Instructorii personali vă vor ajuta să stabiliți etapele în exercițiile fizice, iar un organizator profesionist vă va sfătui cum să faceți curat, îndreptându-vă în direcția cea bună. Pentru redactarea testamentului, angajați un notar sau un avocat specializat în testamente și drepturi de succesiune. Ei vă vor oferi atât ajutor motivațional, cât și expertiză legală, structurând procesul pentru a maximiza șansele ducerii activității la bun sfârșit. Dar asistenții profesionali nu pot face treaba în locul vostru, după cum nici cartea aceasta sau oricare alta nu poate răspunde tuturor întrebărilor. În cele din urmă, răspunderea vă revine tot vouă, așa cum a fost de la bun început. 3. Puncte de acțiune pentru stabilirea obiectivelor. Ei bine, am lăsat ceva mai bun la urmă. Fixarea, cu adevărat, de obiective este soluția cea mai înțeleaptă pentru combaterea procrastinării. Deși fiecare dintre tehnicile discutate până acum își are locul său, simpla stabilire a obiectivelor poate să vă rezolve problemele. Faceți din țelurile pe care vi le-ați propus obiective cât mai provocatoare și mai pline de semnificație. Și în plus, urmați pașii prezentați mai jos. Indiferent ce veți citi în alte cărți, aceasta este metoda dovedită ca fiind cea mai bună pentru maximizarea motivației. Reprezentați-vă obiectivele în termeni specifici, pentru a ști cu certitudine când anume vă propuneți să le atingeți. Ce anume trebuie să faceți în acest sens și până când? Înlocuiți a face decontul de cheltuieli cu a strânge toate chitanțele, a le pune în ordine și a le înregistra până mâine la prânz. Împărțiți obiectivele pe termen lung într-o serie de obiective pe termen scurt. Referitor la sarcinile deosebit de dificile, începeți prin a vă stabili un mini-obiectiv pentru a elimina tensiunea motivațională de suprafață. De exemplu, dacă vă fixați ca scop parcurgerea primelor pagini dintr-o lectură obligatorie, foarte posibil veți sfârși prin a citi întregul text. Structurați-vă obiectivele în deprinderi cu desfășurare regulată. La același timp și în același loc, predictibilitatea vă este aliatul de nădejde. Deci, luați un creion și notați-vă în program sarcinile recurente. Mai bine chiar, folosiți un marker permanent. Păcat că Tom, care nu avea simțul timpului, nu a citit acest articol. Tom a amânat rezervarea camerei la hotel și, drept urmare, nu s-a ales cu o vacanță de neuitat, ci cu amintiri neplăcute. Poate că nici nu ar fi avut nevoie de toate tehnicile descrise în acest capitol pentru a-și schimba soarta. Poate că i-ar fi fost de ajuns să-și stabilească un termen limită, să zicem joia viitoare,
și să își reprezinte intenția în termeni expliciți, ca de pildă, imediat după cină voi căuta hoteluri în zonă și voi rezerva o cameră. Pentru orice eventualitate, ar fi putut să-și imagineze cele mai rele scenarii. Dacă voi continua să amân rezervarea hotelului, atunci voi avea parte de o cameră departe de plajă și foarte neîngrijită. Aceia dintre voi care au obținut un scor de 24 de puncte sau mai mult pe scala impulsivității în testul de autoevaluare din capitolul 2 ar trebui să acorde o atenție specială tehnicilor prezentate aici, deși aproape toată lumea poate beneficia de ele. Desigur, unii oameni sunt mai impulsivi decât alții, însă cu toții putem face alegeri regretabile sub impulsul momentului. Provocarea fundamentală în aplicarea acestor pași constă în faptul că încercările de creștere a autocontrolului implică existența de la bun început a unui oarecare nivel al stăpânirii de sine. Obstacolul acesta seamănă cu exercițiile pentru întărirea musculaturii. Pentru a iniția procesul, trebuie să fim capabili să ridicăm din start măcar cea mai mică dintre greutăți. În cazul procrastinării, cu cât aceasta este mai adânc înrădăcinată, cu atât este mai greu de îndreptat. Deficitele motivaționale care creează procrastinare sunt totodată cele care împiedică schimbarea. De pildă, dacă nu sunteți capabili să amânați recompensa, metodele pe care le alegeți pentru a vă mări gradul de răbdare trebuie să vă ofere prin ele însele o satisfacție imediată. Altfel, sfaturile se vor transforma în strigăte în pustiu, o pisălogeală permanentă și enervantă de genul începeți întotdeauna cu ceea ce este mai important. Dacă ați putea face asta, n-ați mai avea nevoie de sfaturi. Din fericire, majoritatea acestor tehnici sunt ușor de adoptat. De pildă, dezactivarea alertelor audio la primirea e-mail-urilor sau transpunerea în practică a intențiilor explicite. Aceste reușite imediate vă vor da încrederea și autocontrolul necesare pentru a vă spori eforturile, care vor deveni tot mai ușoare odată cu practica. Și de aici pornind, viața voastră va deveni mai bună, nu mai grea.